Așa cum lumina pe care o vedem are în sine măcar un strop din lumina dintâi, tot așa, pentru mine, limba română poartă însemnul dumnezeirii, dar și amprenta primilor oameni care au vorbit românește. Prin limbă mă întâlnesc cu ei, pentru că limba este locul de întâlnire a generațiilor. Vreau să cred că limba nu are timp, poate nici chiar hotare geografice, dacă e purtată și în inimă. Preotul poet Dumitru Ichim, emigrat aproape 40 de ani în urmă în Canada, a perpetuat o limbă românească, poezească și neaușă. Odă limbii române, de Dumitru Ichim. Vorbim, cum ne-a învățat mama a spune, lucrurilor din jurul nostru, jumătate pământ, jumătate minune. Limba învățată de la mamă, de la bunică, de la străbunică. Mamă, mata știi multe poezii pe de rost și multe dintre ele le-ai învățat de la bunica. Ori de câte ori ne spui una, am impresia că o aduci pe bunica printre noi. Ai putea să ne spui o poezie învățată de la bunica? Să vă spun poezia Ouăle Roșii. Pământul s-a cutremurat, s-a întunecat în miezul zilei, când sus pe Golgota murise Iisus, împărțitorul milei. Apostolii și mironosițele erau cutremurați de un dor, de a mântui sfintele moaște și a le îngropa în legea lor. Pilat nu le împlini rugarea, tiranul poate se temea, căci el luase trupul rece și prorocul va învia. Însă Maria Magdalena, cea credincioasă lui Iisus, a înroșit un coș cu ouă și în cinste lui Pilat i-a dus. Vorbim atât de omenește, că uneori Dumnezeu, sub umbra cuvintelor noastre, se odihnește. Vorbim ce suntem și suntem ce vorbim. Marius, cum crezi că se înțeleg în aceeași limbă cuvinte neaușe cu neologismele? Vor supraviețui oare peste alte secole cuvinte precum drum, răsuflare, român chiar? La fel ca toate limbile române este în continuă evoluție. Odată ce noi fenomene apar, dispar, vocabularul limbii este vizibil afectat. Chiar și neologismele și cuvintele de apartenență străine încep încetul cu încetul să fie din ce în ce mai folosite în uzul de zi cu zi. Treptat, așa zisele cuvinte neaușe vor dispărea din vocabularul uzual sau vor fi folosite în cu totul alt context. Deja vorbind despre cuvintele ce se identifică ancestral, acesta fiind cazul și cuvântului român, atunci se pune sub semnul întrebării identitatea întregului popor român. Deci, prin limbă ne dăm mâna cu strămoșii, dar și cu urmașii, sub protecție sau sub oblăduire divină, pentru că limba e locul de întâlnire a generațiilor. Chiar îngerii, omenească vrând să o deprindă, merg la gramatica noastră din ghindă, iar veacul din duhul pietrei ce nu se schimbă, răspunde plevei ce o vântură vântul. Oamenii ăștia s-au născut din limbă, că înaintea lor, într-un început, le-a fost cuvântul.